De la mine, Dorel Chinezu, dedic această melodie foarte special din partea copiilor Julio, Grina și Paris Junior, pentru tata lor, Paris Senior. Cu mesajul: tata al nostru, te așteptăm acasă, nu mai putem de dorul tău. Ce-a fost mult, puțin a rămas, te iubim cel mai mult. Mă duc al mamuilor, morotații pandador. Plânge inima în mine, tata nu e acasă lângă mine.